Ce faceți? Băi, nebun! Băi, stinge camera că ți-o arunc. O sparg. Salut, eu sunt Giastangelo, sunt aici cu Robert. Ne-am cunoscut acum, dracu. Păi poate ne-am cunoscut. Cum v-am spus, el mă aștept pe toată perioada pregătirii și alături de el mai sunt și alți băieți, formăm o echipă, Come on Girls. Noi suntem brigada mare, trebuie să ne dăm mai în spate. El e Decebal. El este Malik. Prezintă el și el prezintă pe altcineva. Bine prezentatorul. Trebuia să mai vină și încă un băiat, Serafim, însă e la Constanța, din câte am înțeles, nu? Vreau video ăsta să fie ca o introducere, să le cunoașteți pe toți. În viitor să apară și antrenamente cu toți împreună, în gașcă. În principiu trebuie să vă gândiți, cu toții sunt la început de drum, cu excepția lui Serafim. Serafim a participat, după cum am spus și în videoul meu, a participat până acum la un concurs, iar eu am la activ 3 concursuri. Aveți milă față de băieți, pentru că oarecum pășesc într-un teritoriu pe care nu l-au mai cunoscut. Adică efectiv se vor pregăti și din punct de vedere mental și din punct de vedere fizic. Este un proces extrem de greu, este un proces pe care nu oricine poate să-l întrețină până la capăt. Este extrem de dificil, te distruge psihic, te distruge fizic și rezultatele, dacă reușim, desigur, sunt excepționale. Adică, în teorie, gândiți-vă că vorbim despre drumul nostru, bine, nu al nostru, al lor, către forma lor cea mai bună din viața lor. E ceva wow până la urmă. De asta și vreau să documentez totul pe YouTube, ca să vedeți prin ce stări trec, prin ce antrenamente viitoare, update-uri cu forma și să vedeți în mare parte ceea ce înseamnă o pregătire de concurs, cum o să evolueze lucrurile. Bineînțeles că o să fie greu, nici nu mă aștept să fie ușor, n-am aștept să dau 110% și să ajungem toți unde ne-am propus. Cam asta a fost. Iar la un moment dat poate o să postăm un antrenament complet, nu un antrenament complet, o grupă musculară, pentru că totuși tehnicile, deși nu sunt cele mai extraordinare, având în vedere cum le structurez, sunt unice, între ghilimele. Adică este perspectiva mea asupra antrenamentului, perspectiva mea asupra pregătirii pentru concurs. Iar dacă greșim, până la urmă, teoretic nu greșim, ci greșesc eu. Așa că va trebui să-mi asum. Băieții fac tot ce le spun eu, sunt un fel de dictator, dar asta e situația. De asemenea, ceea ce o să facem noi, poate o să vă mai prezint ce face fiecare în parte, da? Nu înseamnă că o să vă meargă și vouă, pentru că fiecare persoană are o abordare individuală, să zic așa, și fiecare persoană e diferită. Dacă merge ceva la mine, nu înseamnă că merge și la Robert, și la Decebal sau la Malik. Așa merge la mine. Exact. Deci trebuie să luați asta în considerare, că nu trebuie să faceți efectiv ce fac eu. Aici vă prezint ceea ce fac eu, adaptat la persoana mea, Angelo, personalitatea mea. Exact. Adică gândiți-vă, cu toții avem într-adevăr niște parametri ai dietei, dar nu sunt identici. Adică cu toții avem același obiectiv. Trebuie să ne reducem body fat-ul cât mai mult, dar nu vă gândiți că Malik mănâncă exact ca Decebal sau Angelo mănâncă exact ca Serafim. Cu toții au niște parametri unici pe care trebuie să-i respecte în funcție de corpul lor. Asta unul la mână. De la mână și antrenamentele sunt puțin particularizate. Adică să zicem că Malik și Decebal ar face exact același antrenament, dar greutățile pe care le folosesc, poate Malik vrea să pună mai mult accent pe picioare sau Decebal vrea să pună mai mult accent pe umeri. O să folosească greutăți mai mari la antrenamentele de umeri și o să o ia mai ușor la antrenamentele de picioare dacă vor să prioritizeze umerii, pentru că până la urmă nu poți să tragi 100% în pregătire la absolut toate grupele. Vor fi niște mici particularități de intensitate, de volum, stres metabolic, complexitate, etc. Și încă un aspect foarte, foarte important, vor fi tot felul de deștepți care vor spune: ia uite mă ce prostii fac ăștia, sau ia uite mă, eu fac așa și mie mi-a ieșit mult mai bine. Băieți, țineți cont, fiecare are drumul lui, fiecare are educația lui, fiecare are disciplina lui, avem un drum unic, fiecare în parte, deși suntem o echipă, fiecare în parte are un drum unic, iar perspectiva mea și drumul meu este diferit față de al majorității. Și vom vedea, dacă va da roade, foarte bine, dacă nu, va trebui să-mi asum. Dar sunt de părere că totul va fi bine, așa că să trecem la treabă. Hai! Cred că o să poți să-l te deschizi puțin mai mult, că văd că n-ai căutat. Mai ai de exersat aici și de făcut niște stretching în spate. Dar oricum, din spate, toți trei sunteți excelenți. Din față, pe pose, nu-mi place. La Malik e super bine, se deschide bine. Tu nu reușești să te deschizi cum trebuie și nici tu n-ai încă experiență. Pe mine mă dor umerii, nu știu ce de la Nu e o problemă. Doar măsura asta când o fac. Dublu biceps? Dublu biceps. Pauză. Știi ce nu faci? Nu ești simetric. Te duci un pic cu dreptul. Nu cauza scoliozii. Trebuie să fac așa pe bune. Dar te vezi. Știu
mișcă, mă. Va trebui să E de compensezi. exersat, știu. Nu, da, Hai, ia, du-mi biceps. Relaxați-vă. Relaxați-vă puțin. Binișor. Malik, să nu te lași în față. Super bine asta, la toți trei. Super bine. Mai strânge-te acolo, să-ți văd un pic de separație. Uite, ești puțin moale. Aici e bine. Angelo, din nou, super bine pe picioare, bine pe control superior, dar știi ce n-ai făcut aici? Și ei doi au făcut mult mai bine? Nu te-ai întors. Ai stat aici, ters. Să vii aici. Așa, așa. Și te uiți în ochii arbitrilor. Lasă-te un pic mai jos. Mai jos. Acum. Ai. Te erai bine, nu bate capul. Super. Relaxați-vă. Am fără spate. Deschide, te dăm un pic mai la. Ai. Bun. Hai și tu de ceva iar. Un pic mai jos, Malik, un pic mai jos. Picioarele, fesierii. Bine de ceva și tu. Bine. Lasă să te carte. Lasă-te mă mai jos, uite ce jos. Nu, băi, că nu înțeleg. Asta aici. Asta aici. Și nu pot să scot trapez. Trebuie să înveți să faci asta așa. Am dat. Uite cât a trapez la scumă la fel. Dar acum relaxează, deci fii atent. Ia ziceți, cine e mai mare, eu sau el? Cine e mai mare, eu sau el? Tu? La înălțime? La ce? V-a plăcut la ședința de chat? Da. Vină și monetizările acum. Donația. Să vibreze.